Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! În timp ce summitul de la Anchorage din Alaska este pregătit în ultimul detaliu, mai sunt câteva ore până îi vom vedea pe cei doi președinți. Încerc să mă abțin să nu jignesc, să spun pe cei doi bătăuși. Și vom vedea ce vor stabili aceștia. S-au transmis mai multe mesaje. Trump a amenințat cu sancțiuni economice asupra Rusiei, a urecheat și Ucraina pe Zelensky, pe care l-a făcut responsabil de războiul din Ucraina, de pierderile de vieți omenești, de parcă Zelensky ar fi ordonat război. Nu Rusia ar fi atacat Ucraina și atacă în continuare în fiecare zi, ucigând civili și rănind copii. Așa că zilele acestea vom vedea ce se va întâmpla acolo, că se întâlnesc cele două mari imperii. Mă rog, Rusia nu este un imperiu mare decât ca întindere geografică și ca resurse, pentru că de-a lungul timpului rușii n-au făcut decât să piardă. Când au avut război, au pierdut cu oricine s-au luptat, mult mai mulți militari. Au avut pierderi foarte mari și în Finlanda, au avut pierderi foarte mari și în al doilea război mondial, undeva la 12 ruși pentru un german. Deci ei au cârpit imperiul și l-au tot peticit și cumva au reușit să supraviețuiască cu această carne de tun, cu această politică a războiului de tip carne de tun, de-a lungul ultimelor 2 secole. Da? Asta nu înseamnă că lucrul acesta va putea ține la infinit, mai ales într-o epocă, într-o eră în care deja vorbim despre drone, nu doar aeriene, ci și maritime și mai ales terestre. Pentru că războiul deja începe să devină unul foarte, foarte tehnologizat în Ucraina, iar ucrainenii au dat startul, au dat acest ton cu dronele, ton copiat apoi de ruși care, văzându-se într-o situație de inferioritate, au importat și importă masiv drone din Iran și vom vedea și astăzi că o navă care aducea componente pentru dronele Shahed a fost lovită de către dronele ucrainene. Astăzi mai discutăm foarte multe lucruri, s-au întâmplat foarte multe evenimente destul de importante. Pe câmpul de luptă știm că Ucraina a mai distrus ținte militare importante, a distrus inclusiv un avion de vânătoare Su-30SM deasupra Mării Negre, au respins un atac major mecanizat în Zaporojie și, bineînțeles, au lovit niște rafinării de petrol atât ieri cât și astăzi. Marina ucraineană a confirmat pierderea unui avion de vânătoare rusesc Su-30SM deasupra Mării Negre în timpul unei misiuni la sud-est de insula Șerpilor, adică foarte aproape de noi, în regiunea Odessa. Și tot ieri am văzut că ministrul apărării Ionuț Moșteanu a declarat că vrea să facă o coaliție pentru Marea Neagră, România, Bulgaria și Turcia, pentru a proteja interesele economice din Marea Neagră, adică gazele, cât și rutele navale, siguranța rutelor navale. Și știm că Rusia, iată, se plimbă nestingerită în acea zonă, într-o zonă în care nu este vorba de apele lor teritoriale, dar nu e așa. Rusia se plimbă și se învecinează cu cine vrea. Asta este politica. Ei, vom vedea cu cine se vor învecina până la urmă rușii. Dronele serviciilor secrete ale apărării ucrainene, dronele GUR, au lovit rafinăria de petrol Afipski din regiunea Krasnodar. Iată o veste foarte bună. Cea mai mare rafinărie de petrol din sudul Rusiei, și-au distrus rezervoarele de stocare. Imaginile din satelit au arătat cel puțin 3 instalații de producție grav avariate.
De asemenea, știm că ieri dronele ucrainene cu rază lungă de acțiune au atacat rafinăria Lukoil din Volgograd. V-am prezentat materialul de ieri, această informație nu mai revine asupra ei. Și o știre foarte, foarte, foarte importantă. Rusia în 2025 a pierdut peste 74 de miliarde de dolari din cauza loviturilor puternice ale forțelor de apărare ale Ucrainei. Vedem ce au distrus ucrainenii în aceste 7 luni și ceva, de 74 de miliarde de dolari. Bloomberg află cum se pregătesc serviciile secrete ale SUA pentru întâlnirea Trump-Putin. Vedem din culise ce se întâmplă acolo, iar la final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și ale celor de la Deep State, pentru că veți vedea s-au actualizat pentru ultima zi. Începem cu această știre pentru că mi se pare foarte, foarte interesantă, de departe cea mai interesantă știre. În 2025, Rusia a pierdut peste 74 de miliarde de dolari din cauza loviturilor puternice ale forțelor de apărare ale Ucrainei. Numai în 2025, loviturile puternice ale AFU au cauzat Rusiei pierderi de peste 4,11% din PIB-ul acesteia. Acest lucru a fost raportat de către statul major general al forțelor armate ale Ucrainei pe data de 15 august. Fiecare a 10-a lovitură a avut loc la o adâncime de peste 1000 de kilometri de granița de stat a Ucrainei. Forțele de apărare ale Ucrainei lucrează, mulțumesc tuturor celor implicați, se arată în mesaj. Conform statului major al forțelor armate ale Ucrainei, 39,22% din lovituri au avut o adâncime de între 500 și 1000 de kilometri, 37,25% o adâncime între 200 și 500 de kilometri. Cel mai adesea, forțele de apărare ucrainene au lovit rafinării, așa cum s-a întâmplat și astăzi și ieri, rafinării de petrol și instalații de depozitare rusești. Rusia a pierdut aproximativ 74,1 miliarde de dolari din cauza loviturilor la adâncime ale forțelor de apărare ale Ucrainei. Conform Army Inform, pe data de 14 august, unități ale forțelor operaționale speciale ale forțelor armate ale Ucrainei, în cooperare cu alte componente ale forțelor de apărare, au efectuat un atac asupra portului maritim Olia din regiunea Astrahan a Federației Ruse. Hai să vedem despre ce este vorba. Și vedem foarte bine că, ca parte a reducerii capacităților rusești de a lansa atacuri aeriene, pe 14 august, unități ale forțelor operaționale speciale ale forțelor armate ale Ucrainei, în cooperare cu alte componente ale forțelor de apărare ucrainene, au efectuat un atac cu foc asupra portului maritim Olia din regiunea Astrahan, Rusia. Această instalație este utilizată de către ruși ca punct logistic important pentru aprovizionarea cu bunuri militare din Iran, se arată în raport. Conform informațiilor disponibile, nava Port Olia 4 a fost încărcată cu componente pentru drone de tip Shahed și muniție din Iran și a fost astfel vizată și lovită de către ucraineni. Rezultatele loviturii sunt în curs de clarificare. Forțele de apărare continuă să ia măsuri pentru a submina potențialul militar al ocupanților ruși, a forța Rusia să înceteze agresiunea armată împotriva Ucrainei. Această știre o găsim și pe site-ul celor de la Ukrainska Pravda, adevărul ucrainean. Iată că rușii pierd astăzi și un avion prețios, Su-30SM. Marina ucraineană a raportat că un avion de vânătoare rusesc a fost pierdut în timp ce opera la sud de insula Șerpilor, adică în apele teritoriale ale României. Forțele rusești au lansat deja o misiune de căutare și salvare, dar istoria arată că astfel de pierderi rare ori se termină bine pentru piloți. Marea Neagră nu este un loc sigur pentru aviația rusă și ar fi bine să rămână așa, adică, nu știu, vom vedea dacă, încă n-am văzut niciun comunicat oficial, dacă forțele aeriene române au trimis avioane de vânătoare F-16, pentru că, cu siguranță, acest avion Su-30SM rusesc a apărut pe radarele românești, încă a încălcat apele
teritoriale române, adică zona noastră de interes unde sunt foarte, foarte multe gaze. Iar dacă nu s-a întâmplat așa, atunci este foarte grav. Intrăm puțin în culisele întâlnirii dintre Trump și Putin de la Anchorage, Alaska. Bloomberg află cum se pregătesc serviciile secrete ale Statelor Unite pentru întâlnirea Trump-Putin. Potrivit acestora, pregătirea serviciilor secrete americane pentru întâlnirea dintre Trump și Putin din Alaska s-a transformat într-un adevărat sprint. După cum scrie publicația, când Trump a anunțat întâlnirea acum o săptămână, singurul agent cu funcția de Secret Service din ultima frontieră Alaska a început să se pregătească să primească sute de angajați în zilele următoare. Bloomberg notează că misiunea serviciului s-a dovedit a fi extrem de dificilă, întrucât a implicat protejarea simultană a liderilor americani și rusi la un moment dat, având în vedere că fiecare dintre ei era înconjurat de propria securitate bine înarmată, de propriul alai de securiști. Conform surselor publicației, afacerea s-a transformat într-un adevărat sprint. Deși serviciul secret, Secret Service american, poate transporta arme, echipamente de comunicație și provizii medicale fără restricții în Statele Unite, geografia Alaskei creează probleme. Deoarece Anchorage are un număr limitat de camere de hotel și o piață mică de închiriere auto, vehiculele și alte resurse sunt aduse și transportate din alte zone ale statului. În plus, vehiculele pentru coloanele de mașini sunt aduse din Statele Unite de pe zona continentală prin intermediul avioanelor de marfă. Bloomberg spune că baza este situată la mai puțin de 1000 de mile de Rusia, are spațiu aerian controlat, porți fortificate și acces instantaneu la unitățile militare și fiind o bază activă, este închisă publicului. Guvernatorul Alaskei, Mike Dunleavy, a declarat că organizarea summitului la o bază militară închide multe uși, deoarece regiunea se află în mijlocul sezonului turistic, iar hotelurile și mașinile sunt insuficiente. Poate pun turiștii de o revoltă, Doamne fer de o revoltă, de un protest. Hai să zicem de un protest, de ce nu și de o revoltă? La urma urmei se întâlnește Donald Trump cu un criminal de război declarat și pe numele căruia s-a depus deja un mandat de arestare. Donald Trump nu realizează că îl legitimează pe acest criminal de război și sapă nu doar la temelia Europei și a lumii libere, ci și la temelia Statelor Unite ale Americii ca putere mondială, ca far călăuzitor pentru libertate și democrație. Dunleavy a adăugat că, deși Anchorage a găzduit în trecut pe Papa de la Roma și pe fostul președinte american Ronald Reagan, acest summit este unul dintre cele mai mari evenimente din istoria orașului. Potrivit oficialilor Departamentului de Stat, protocolul impune ca întâlnirea și întâlnirile bilaterale la nivel înalt să fie guvernate de reciprocitate. Orice privilegiu acordat unui lider trebuie extins și celuilalt. Mișcările directe ale lui Putin vor fi monitorizate de securitatea rusă, în timp ce serviciul secret al SUA va menține controlul extern. Una dintre sursele Bloomberg a declarat că niciuna dintre părți nu i-ar deschide ușa celeilalte și nici nu i-ar folosi transportul. Dacă 10 agenți americani ar sta în fața unei săli de negocieri, atunci 10 ruși ar sta de cealaltă parte, totul se potrivește corp la corp, armă la armă. Această simetrie se va extinde de la sosirea coloanei de mașini până la locurile interpreților din sală. Ambele părți vor aduce echipe de interpreți, chiar și numărul și dimensiunea a sălilor de așteptare, zonele de siguranță pentru fiecare lider vor fi convenite separat. Serviciul secret așteaptă încă aprobarea oficială a unui plan de securitate complet de către Rusia, au declarat surse. Sute de agenți au sosit în Anchorage, hotelurile din centrul orașului sunt pline, iar parcările pentru mașinile de închiriat sunt eliberate pentru coloane. Agenți în costume și căști patrulează intersecțiile, în timp ce alții în civil se amestecă printre clienții cafenelelor și ai parcărilor. Poliția de stat din Alaska și poliția locală
sunt integrate în rutele coloanelor de mașini care sunt planificate pentru fiecare bandă de viraj. Fiecare mișcare a mașinilor ambilor lideri este atent planificată pentru a preveni intersecția dintre ei și în același timp pentru a asigura siguranța completă a fiecăruia dintre ei. Deci oamenii ăștia sunt niște paranoici, doi paranoici, care se tem că, bine, Trump a avut și un atentat, știm că Statele Unite ale Americii dețin, mulți cetățeni dețin foarte multe arme, așa că n-ar fi de mirare și pentru mine n-ar fi ăsta dacă s-ar întâmpla incidente. Și acum trecem la hărțile Deep State. Din păcate, vedem că acel clește de crab despre care am vorbit a rămas pe hărți și, din păcate, o să vă prezint și scara, aici e 2 km, pentru a vedea foarte bine cât de mult s-a extins și a rămas extins acest clește. Suntem deja pe data de 14, iată, pe data de 14, pentru că în data de 10, mi se pare, da, în 10 spre 9 deja începea, 8, 9, 10 au început avansurile, rușii au început să controleze această zonă, dar până pe data de 14 acest clește s-a extins. Și vedem că în continuare, cu toate că autoritățile ucrainene susțin că au eliminat și au distrus toată rezistența rusească din această zonă, în zona Vesele, Cuceriv, Iar și Zolotni, Kolodiaz, încă pe hărțile Deep State apar rușii în aceste zone. Dar hai să vedem dacă de la nord la sud s-au întâmplat lucruri în ultimele 24 de ore. Vedem că în zona Sumă lucrurile sunt stabile, nu sunt modificări ale fronturilor. În zona Vovchansk, de asemenea, vedem că harta rămâne intactă. Zona Kupianskului, așa cum bine vedem, n-au existat modificări. Și acum spre Chasov, Iar și zona de la nord de Pokrovsk, zona despre care am vorbit, a rămas intactă, a rămas neschimbată. De asemenea, vedem că rușii au avut totuși un avans de aproximativ, hai să spunem undeva între 7 și 8 km pătrați. În această zonă la nord de Zelenicut, da, vedem că rușii au reușit să avanseze în această zonă. De asemenea, rușii au mai făcut un avans de aproximativ 2 km pătrați cel mult înspre Malinivka, da? Iar dacă mergem mai către sud, vedem că în zona Zaporozhe, discutam că ucrainenii au respins o coloană rusească, probabil este în această zonă, la nord de Malinivka și la sud de Poltavka, da? Vorbim despre aproximativ 2 km pătrați, nu mai mult. Hersonul, așa cum se poate observa din această imagine, este stabil. Și acum trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului la data de 14 august. Cu principalele știri, oficialii ruși și americani au clarificat detaliile summitului din Alaska, care va avea loc pe 15 august, adică astăzi. În seara asta îl vom vedea pe Trump cum legitimează un stat terorist și un criminal de război cu acte în regulă, pe numele căruia, așa cum vă spuneam, s-a emis deja un mandat de arestare internațională. Kremlinul va folosi probabil summitul din Alaska pentru a încerca să devieze atenția de la negocierile de pace cu Ucraina și să determine pe cea dintre Rusia și SUA
cu scopul de a curta administrația Trump pentru ca aceasta să ofere Moscovei o apropiere economică de care are mare nevoie, pentru că economia Rusiei nu stă bine deloc. Singurul care putea să învie acest stat terorist este Donald Krasnov. Kremlinul vine în Alaska cu o economie internă grav slăbită, ceea ce oferă administrației Trump o pârghie semnificativă în timpul summitului. M-aș mira dacă ar folosi Trump de această pârghie. Președintele SUA, Donald Trump, și-a exprimat îngrijorarea cu privire la succesul unei posibile întâlniri secundare între președintele Zelensky și președintele rus Putin. De asemenea, este probabil ca Kremlinul să încerce să distragă atenția de la războiul în Ucraina, presând administrația Trump să se angajeze în discuții bilaterale privind controlul armelor la summitul din Alaska. Oficiul înaltului comisar al Națiunilor Unite pentru Drepturile Omului a raportat că numărul victimelor civile în iulie 2025 în războiul Rusiei împotriva Ucrainei a fost cel mai mare înregistrat din mai 2022 și mai precis 1674 de victime civile în Ucraina în această lună. Da? Rusia, stat terorist. Forțele ruse au consolidat și consolidează încă pozițiile la est și nord-est de Dobropilea, iar surse ucrainene și ruse au raportat că întăririle ucrainene stabilizează în acest moment situația. Institutul continuă să evalueze faptul că forțele rusești nu controlează teritoriul la est și nord-est de Dobropilea, unde forțele ruse s-au infiltrat recent. Regatul Unit și-a reafirmat angajamentul de a oferi Ucrainei garanții de securitate pe termen lung post-belice. Partenerii europeni ai Ucrainei continuă să ofere ajutor militar Ucrainei, inclusiv prin achiziționarea de arme americane. Ucraina și Rusia au efectuat cel de-al 67-lea schimb de prizonieri din acest război pe data de 14 august. Forțele ucrainene au atacat o mare rafinărie de petrol din regiunea Volgograd în noaptea de 13 spre 14 august, știre pe care v-am prezentat-o și o găsiți în materialul de ieri. La final vă prezint hărțile institutului la data de 14 august cu regiunea Sumă, Lugansk, Donetsk, Siversk, Pokrovsk, Novopavlivka, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!